spuneam că vrem să anunțăm și câteva lucruri de pregătirea, dar mă tot gândesc cum să fac să nu dezvălui toate informațiile. Așadar, eu știu că tu ai un nou proiect și este adresat celor care iubesc poliția. Puțini oameni iubesc poliția când sunt opriți în trafic, dar sunt oameni care își doresc foarte mult să devină polițiști. Ce pot să facă aceștia? Da, am lansat un proiect nou și anume Pregătim viitorii polițiști. Cum îi pregătim? Îi pregătim din punct de vedere fizic, deci cei care vor să dea o admitere la școlile de poliție sau la Academia de Poliție sau chiar acum sunt și variante din sursă externă, adică să dea un examen direct pe un post, ei trebuie să susțină o probă sportivă. Această probă sportivă este o probă a unui traseu de 12 elemente care are o lungime de 400 de metri, iar aceste 12 elemente sunt destul de greuțe. Aici enumerăm săritura în lungime, săritura în detentă, 2,55 m, săritura capre, 1,30 m, ridicarea și târârea manichinului de 60 de kg, alergatul cu jalonul în mână. Da, deci toate aceste elemente formează acest traseu care trebuie făcut în maxim 3 minute și 20 pentru nota 5, iar pentru nota 10 avem 2 minute 05. Nu este un traseu ușor, este un traseu care, practic, pentru care trebuie noi să ne antrenăm specific. Și în felul acesta noi avem o echipă de antrenori. Am format o echipă din 3 specialiști, eu mă ocup pe partea de pregătire fizică, colega mea Denisa Știrbulescu se ocupă pe partea de antrenament afară și antrenamentul în zona atletismului, ea fiind și campioană mondială la atletism, iar colegul meu Alexandru Bradu are practic partea de pregătire fizică specifică pe elementele de gimnastică, el fiind campion la karate. În toată această echipă am văzut că nu este de ajuns să avem doar partea teoretică, partea practică, avem și partea de teorie, prin care o avem prin diversi meditatori sau colaboratorii noștri, profesori de limba română, istorie și engleză, dar și o colaborare cu un psiholog foarte bun, colega noastră Elena Ungureanu, care deține practic are portofoliu complet în psihologie și poate oferi sprijin copiilor atunci când au nevoie. Pentru că foarte mulți din ei au o mare emoție înainte de examen și de multe ori practic pică examenul practic, deci proba sportivă, din lipsa concentrației sau din pur și simplu prea multe emoții și îi determină să greșească pe acest traseu. Dar știu că este destul de dificil examenul, că mai povesteau persoane care doreau să dea la poliție, că este destul de greu de trecut și că unii se pregătesc chiar ani pentru acest examen. Da, observăm și noi chestia asta, fac pregătire de foarte mulți ani și vin la mine copii și părinți foarte, foarte mulți cu tot felul de întrebări destul de ciudate. Copilul meu n-a făcut sport, aș vrea și eu în 2 luni să dea traseul la poliție. Din păcate văd și ei că noi avem o evaluare inițială, facem o fișă personală, le arătăm de unde pornesc și unde trebuie să ajungă pentru îndeplinirea acestui traseu și nu este deloc ușor. Și de aceea eu recomand tuturor să apuce cu cel puțin 9-12 luni înainte. Pentru că foarte mulți vin din, să zic, sport de masă, adică băieți sau fete care merg la sală regulat sau au mers la sală în ultimul an de zile, de 2-3 ori pe săptămână și ei consideră că au forță sau rezistență. Se schimbă treaba când vin la sala de antrenament. La sala de antrenament noi nu lucrăm partea din sala de fitness, se lucrează antrenamente de forță, rezistență, explozie, detentă, echilibru, care practic sunt cu totul și cu totul altceva. Și atunci corpul se cere la examen, nu? Da, aceste exerciții noi trebuie să le facem specifice pentru a le transporta după aceea în acest traseu utilitar aplicativ, în care ei practic trebuie să ia proba admis. Acum de ceva timp s-a schimbat, proba nu mai valorează 50%, valorează 50% din notă și este pe notă. Deci dacă noi avem o nota 5 la sport și mai avem 7 la scris, cu nota 6, media finală este greu să intri la Academie sau la școală de agenți. Anul acesta, în sesiunea din august-septembrie, la Academia de Poliție, media de admitere a fost undeva la 7,50. Și atunci asta ce denotă înseamnă că trebuie să avem pregătire și fizică, da? Să avem o notă mare la sport, trebuie să avem pregătire și la partea de școală, română, istorie, engleză, da? Și la partea psihologică să fim pregătiți să luăm testul fără probleme.
Ați spus că aveți și un psiholog care ajută la partea aceasta psihologică, nu? Pentru că știu că și testul psihologic e destul de dificil și acela când vorbim și mi se pare și normal să fie, dar nu dau un test, ci sunt testați psihologic, nu știu exact cum funcționează, știu că povestea cineva despre cum are loc un examen atunci când dorești să devii polițist, dar din informație mai zicea că nu ai voie să-l dai de câte ori vrei tu, nu? Nu, testul psihologic se dă o dată, admis, respins și treci mai departe. Colega noastră, practic, îi pregătește pentru a-și reduce emoțiile, de a gândi logic și de a răspunde cel mai bine întrebărilor la care ei sunt supuși sau exercițiilor pe care ei le au acolo. Deci, important este să avem o idee completă. Noi de aceea și promovăm ideea de echipă în care nu poate o singură persoană sau un singur antrenor să răspundă la toate nevoile copilului. Pentru că, până la urmă, ținem cont că ei, majoritatea, vin din liceu, ori sunt în clasa 12 acum, ori au terminat liceul cu un an, maxim 2. Și atunci dă și noi seama că un copil la 18-20 de ani încă nu e cop la minte, ca să zic așa, și atunci trebuie susținut odată și de părinți, odată și de meditatori, odată și de noi pe parte sportivă și împreună cu toții să îl susținem pe această perioadă de 12 luni în care el se pregătește specific pentru a-și urma visul, pentru că foarte mulți dintre ei vin cu această plăcere și dorință, tocmai în perspectiva în care visau poate de când erau mici să devină polițiști sau au o familie sau un cunoscut care practic lucrează în sistem și vor să-l urmeze și de ce nu să ei împreună cu, deci copiii împreună cu părinții și împreună cu noi să facem un front comun și să-i susținem să ajungă acolo. Foarte frumos, mă bucur că am menționat și despre aceste lucruri, pentru că sunt convinsă că există multe întrebări și, după cum ziceam, cred că aproape în fiecare an aud pe câte un copil, pe un tânăr adolescent că își dorește să dea la Academia de Poliție și că știe că este foarte greu și se întreabă dacă va intra, dacă nu, pentru că eu întrebam de testare, dar știu că și acele examene nu poți să le dai, în general mă refer, nu poți să dai de câte ori vrei tu la Academia de Poliție și tot să pici examene să dai în fiecare an. Știam că există o limită, povesteau. Eu din câte știu există o limită de vârstă, în primul rând, 35 de ani. La școlile, deci tu poți practic să dai la Academia de Poliție, nu ai intrat la Academia de Poliție, poți încerca și la școala de agenți de poliție și dacă nu să mai dai anul viitor la Academia de Poliție și tot așa. Acum, din experiență, știu copii care practic nu au intrat în prima, au lucrat, au dat anul viitor și au intrat din a doua sau din maxima a treia tentație. Dar, ca în orice domeniu, sunt foarte mulți care din ei își dau seama pe parcurs că este greu sau că nu este de ei și atunci, din păcate, unii renunță. Dar această meserie de polițist este destul de căutată în perspectiva în care în ultimii ani am avut cel puțin un 4-5 persoane interesate per loc. Deci asta spune că bătaie este, în ghilimele, pe acest loc și atunci ei pentru aceste lucruri trebuie să pregătească și să fie cât mai buni. E mai dificil pentru fete? Pentru că da, este un pic mai dificil pentru fete. Este, din păcate, un pic mai dificil pentru că ele nu sunt obișnuite nici să facă poate un sport regulat, nici să fie supuse unor probe sportive grele și de aceea noi, în general, avem foarte multe fete la antrenament și vin tocmai în perspectiva aceasta pentru a se pregăti și a lăsa emoțiile la o parte și, practic, ele concurează pe acele locuri cu băieții. Deci, practic, mergem pe principiul cel mai bun să câștige. Dar, de exemplu, ai zis că până la 35 de ani pot să dea acele examene. Dacă eu mă decid, încă n-am 35, dacă mă decid că vreau să îmi schimb meseria și să fiu polițist, am șanse, înseamnă că? Da, dacă mă cu o pregătire specifică, meditații, sport și așa mai departe, oricine are șanse. Acum mai există și variante de surse externă, aici trebuie să fiecare participant să intereseze, pentru că sunt mai multe variante de posturi, de locații, dacă vor în țară, dacă vor în București, da, și pe ce linie de muncă se caută. Deci variante sunt, important e să intrați pe site-ul specific lor și să găsiți mai multe informații. Așadar, iată, și noi am oferit câteva informații. Dacă doriți mai multe, intrați pe site-ul oficial. Nici n-am știut că încă am șansa să mă fac polițistă. Am aflat acum, în această seară. Cine știe, niciodată nu e prea târziu. Însă, dragii mei tineri, chiar dacă aveți acest vis, vă încurajez să-l urmați și să luptați pentru acest lucru. Chiar dacă înseamnă poate
stați un an de zile să faceți exerciții, să vă pregătiți, însă e puțin un an să vă pregătiți pentru un vis al vieții voastre. Până la urmă, dacă stăm să ne gândim, te pregătești un an, dar practic 40 de ani e meseria, sau 30 de ani, depinde la ce vârstă se pensionează. Și în condițiile acestea ar fi păcat să aibă o dorință și să nu reușească să își îndeplinească acel vis doar pentru că poate nu s-au pregătit suficient sau pur și simplu au simțit că nu pot să facă față în acea perioadă. Aici, practic, este vorba un pic și de motivație. Motivația și a copilului, motivația și părintului, răbdarea părintului de a-și susține copilul, dar veni și făcând un front comun, exact cum am spus, noi ca echipă suntem experimentați, asta facem de câțiva ani de zile și cu răbdare și cu mult antrenament și cu multă dorință se ajunge la rezultatul dorit. Asta le expun și eu copiilor, la antrenament nu vă lăsați, nu este ușor, știu că nu este ușor, încercăm diverse variații prin care să devină poate mai ușor, să variem antrenamentele ușoare cu antrenamentele grele, dar important este voi să veniți. Noi trebuie să înțelegem și să explicăm un singur lucru. Antrenamentul trebuie făcut constant pentru a crește rezistența. Dacă noi practic îl facem în valuri, facem o lună, după aia facem pauză, iar plecăm în vacanță, după aia vine Crăciunul, după aia avem pauza după sărbători și așa mai departe, corpul practic nu va avea puterea să crească în rezistență și automat când vor veni probele nu vom fi destul de pregătiți. În schimb, noi ce facem? Le oferim inclusiv suportul copiilor și infrastructura părinților ca și atunci când pleacă în vacanță sau când sunt liberi de la școală și nu sunt în București să vină la antrenamente, ei să aibă un minim de exerciții pe care el să-l facă acasă. De ce? Tocmai ca corpul să rămână sub un grad de antrenament, să nu își piardă forma, pentru că este foarte ușor. Facem antrenament 3 luni, nu facem antrenament 2 săptămâni, forma noastră scade poate chiar și cu 70%, da? Și în perspectiva aceasta noi să ne menținem pe o linie ascendentă a creșterii forței, detentei, rezistenței și așa mai departe. Am și eu o cumnată care e polițistă și mereu spune că e chiar o meserie foarte frumoasă și o văd cu cât drag o practică și chiar mi se pare onorabilă această profesie dacă este făcută așa cum trebuie, pentru că e bine să te simți protejat de către autoritățile pe care le avem și să simți că poți să ai încredere. Așa că, Doamne ajută să fie cât mai dure examenele, să se pregătească cât mai mult, atunci când avem nevoie de ei, să știm că sunt pregătiți. Da. Asta este și motoul lor, siguranță și încredere.